Bună ziua cetățenilor orașului Cronos. Avem un mesaj de transmis celor doi conducători ai SEAS-ului și poliției pe numele lor Leonard și Iosif. Abuzurile puterii și corupția au ajuns prea departe, așa că am decis să luăm măsuri. Toate puterile au probleme cu corupția, dar cele mai grave sunt departamentele MAI și SIAS. Ambele au un istoric oribil, dar toate aceste dovezi sunt îndreptate față de lumina publicului și astfel șefii au capacitate de a continua. În final vrem să spunem că oamenii au îndurat destule abuzuri de putere și corupțiile și noi le vom încheia.